Show-ul talentelor are deznodăminte imprevizibile, ca și filmele indiene, în care dramatismul merge cot la cot cu nemărginitele emoții și intrigile familiale. Pe scenă urcă Kumar Ganga, verișoara Alvinei Khan. Stai puțin, că n-am înțeles. Tu cum te numești? Ganga. Tu ești verișoara Alvinei. Bun, bine ai venit în sezonul numărul 2 Moldova are talent. Succes! Făceam emoții. Te simți bine? Tot ok? Da. Ne vezi clar? Ganga, mie mi-a plăcut. A fost un moment interesant. Eu cel puțin nu înțeleg limba asta și atunci mi-e mult mai ușor să pătrund în mișcările pe care le faci. Nu știu, are muzica asta și dansul ăsta o liniște pe care ți-o dă, pentru că e foarte blândă. E dinamică, dar e blândă. Pozitivă. Mulțumesc. Mihai? Dacă nu spuneai cum te cheamă, eu nu credeam că te-am mai văzut cândva. Asta ai fost bună, bă. Mersi. Mulțumesc mult. Și totuși, Ganga, am ajuns la momentul ăla decisiv, în momentul ăla magic. Mie ceva nu mi-a ajuns până la urmă, în toată povestea asta a ta. Chiar dacă este foarte curios, totuși eu am să fiu de părerea că n-ai meritat să mergi mai departe și îți spun un nu. Mihai? Dacă știi limba italiană, eu îți spun si. Asta înseamnă da. Ganga, și din partea mea e un da, felicitări. Ne vedem în etapa următoare.